uit la lac. Neața, dragilor! Vai, nu știu cum am adormit aseară, în timp ce se randa vlogul am adormit, după aia m-am trezit, l-am urcat, probabil deja l-ați văzut, e live, hai să vedem ce au la micul dejun, mâncăm consistent, că astăzi avem 290 sau 291 de kilometri de făcut. Plecăm din Cracovia, trebuie să traversăm toată Slovacia și ajungem la graniță cu Ungaria, unde ne vom caza. Hai să mâncăm! Până se face cafeaua, hai să vă arăt din ce puteam să aleg. Avem așa cașcaval, legume, aici sunt câteva murături, sosuri și eu mi-am luat de aici niște omleta și mai iau niște crembuști. No, eu asta mi-am luat, un suc și gata și cafeaua. Hai să mâncăm. Ce bun e omleta, cred că e cu lapte. Cu ceapă așa pe ea. Hai să vedem cașcavalul ăsta cu găuri. Foarte gustos. Bună omleta. Gata cu micul dejun. Uite ce au oamenii ăștia afișați aici. Afișat aici lângă restaurant. Tura 2 de bagaje. Strâns. Repus pe motor. Și la drum. Că astăzi chiar avem de parcurs ceva kilometri. Și am pus bagajele pe motor, ne echipăm, luăm casca. 290 de kilometri până la cazarea din Ungaria. Dar o să încercăm să alimentăm cât putem în Polonia. Am văzut că e o idee mai ieftină benzina față de Slovacia sau chiar și Ungaria. Și după aia, în funcție de cum se golește rezervorul, mai alimentăm pe drum. Se face mai câteva manevre, că omul meu din Lituania a parcat relativ aproape, dar e ok. Hai, ne facem iară loc cu geanta asta în spate. Să o scoatem iară din viteză. Frumos! Foarte frumos! Prima cheie, elegant. Astăzi pare a fi destul de cald. Deja 25 de grade. Într-adevăr, în prima parte a dimineții a stat la soare. Dar având în vedere că vom traversa Slovacia cu natură, nu îmi fac probleme de temperatură. Până ieșim de aici. Și ne-am pus în mișcare. Avem tot ce ne trebuie. Pofta de aventură, care e cea mai importantă. Să verificăm, nu vine nimeni, nici măcar bicicliști.
În schimb de aici vine. Să-i lăsăm să treacă. Deja e 9 și un sfert aici în Polonia. Să vedem, cred că traversăm Cracovia. Vedem dacă ne scoate undeva într-o margine sau... Let's go! Lăsăm și pietonul să treacă. Știți cum e, în fiecare dimineață după ce văd că a pornit motorul, e tot ok și reușesc să-i pun viteza într-a doua, ceva de pe sufletul meu se ușurează. Se simte parcă libertatea aia, că m-am suit din nou pe motor, e foarte bine. Hai să verificăm din nou și presiunea în roți. O lăsăm un pic să se updateze, să fim siguri că suntem ok. Până la graniță, cel puțin în direcția în care merg eu, am văzut că nu mai este nicio benzinărie în afară de asta de la 5 km jumate. Și atunci o să mă bag aici, chiar dacă mare lucru nu o să am ce alimenta. Facem plinul aici și după aceea cel puțin 150 de km în Slovacia. Cred că ne ajunge. Prima coadă efectivă a început. Nu filtrăm traficul pentru că nu știm cum merge lumea pe aici și atunci nu ne punem nici pe banda de autobuz în caz că sunt camere. Mergem legal, nu ne grăbim, suntem în aventură. Avem toată ziua la dispoziție. Scopul zilei de astăzi este să ajungem în siguranță la cazarea din Ungaria. Ăla e singurul scop. Și să ne bucurăm pe parcurs, bineînțeles. Hai că totuși suntem oarecum pe centura sau pe un drum exterior al Cracoviei, pentru că se merge limită de 70. Ăsta cred că e primul semafor pe care îl mai văd după ce am stat atunci în coloană. În 2 km o să facem și noi dreapta. Dar până atunci stăm pe banda asta că merge mai repede. Și avem roșu. Și acum alimentăm. Hai că am băgat 4,6 litri. O să plătim alimentarea. Hello, pump 2 please, with card. Thank you, have a great day. Ca de fiecare dată punem bonul în torpedoul nostru. Era maneta trasă, ne scuzați. Și am plecat. Deși suntem pe un bulevard cu 3 benzi, efectiv drum deschis, oamenii merg cu 70, cât e limita. Pare a fi și coadă în față. Da, păi e ceva, se blochează drumul din ce văd. Da, noi mergem tot înainte, după ce trecem de semafor. Semafor, uhu! Adică să plec primul de la semafor. Nu m-am băgat în față. 40 de kilometri numai înainte. Oare așa o să am noroc să fie drumul doar cu semafoare? Limită de 70 și semafor din loc în loc. Hai să vedem. Îmi pune Dumnezeu în cale toate restaurantele, dar exact aproape de unde plec eu. Nu ne oprim niciunde. De-abia am mâncat. Doamne, ce frumos și liber. Mai sunt și camere de radar pe drum, din astea fixe. Am prins pe nenea asta în față care merge foarte bine. Păstrează limita. Uite, aici avem 50. Pentru că trecere de pieton și intersecție.
pe care avem iar 70 și un pic mai încolo, cel mai probabil 90. Uite cât se întinde drumul. Complet drept. Gata, limita de 70. Avem 90. Foarte frumos. Abia aștept să intru înapoi în Slovacia, să vedem dacă și pe ruta de întors va fi tot la fel de frumos. Dacă vor fi păduri, dacă vor fi drumuri șerpuite. Jos în comentarii, jos în descriere, sau dacă ești pe Facebook, în descrierea de pe YouTube, este linkul unde mă poți urmări în timp real. Am GPS-ul de la Garmin activ, la fiecare 10 minute își updatează locația și poți să vezi efectiv traseul pe unde am ajuns în Polonia, cum am dus spre Cracovia și acum cum cobor spre Slovacia. Nu va fi același traseu de dus și de întors. Am făcut așa ca un circuit, ca să încerc să văd cât mai mult din cele 3 țări. Și când o să intru în România, o să intru pe la satul mare și mă duc pe Zalău, după care mă reîntorc în Petroșani. Între timp s-a pus și verdele. Mergem în aventura VEF. Continuăm. Ia uite ce avem în stânga, un lac cu lebede. Ne-am văzut destul de târziu. Mă tot uitam de unde vine mirosul ăsta, e așa un miros de mâl parcă. Când am ajuns prima oară în dreptul lacului. Văd că tot o să mergem de-a lungul lacului, ceva lac mare. Nu știu, e lac sau râu? Nu dau seama dacă e curgător. Să o lăsăm mai ușor. Și deja este aproape ora 11. Începe să se simtă căldura. Acul e aproape de 30 de grade în mers. Și începe să se așeze cumva senzația aia de întors acasă. Mergi undeva într-o călătorie, într-o vacanță și ești pe drumul de întoarcere. Mă uit la lac. Dacă mă uit la lac, mă uit la lac. Ia să vedem. Am frecat. Cu ce am frecat? Cu eșapamentul aici puțin am frecat. Nu pun mâna că arde. Mai o secundă nu ești atent. O secundă. E ok, e doar puțin îndoit. De fapt e puțin frecat. Nici o problemă. Suntem bine! Ăla e lacul de care ziceam. Mă uitam în stânga și n-am virat cât trebuie. Da. Ia uitați pe ce pod frumos trec acum. Asta după nebunia cu bordura. Hai că sincer am făcut bine că nu m-am panicat când mi-am dat seama că n-am virat destul. Bine că a trecut. Chiar e frumos podul ăsta. Interesant așa, cu albastru. Mai facem o oprire. Să mai alimentăm o dată înainte de ieșirea din Polonia. Așa. Punem cricul jos pentru orice eventualitate. Am parcat cam departe de pompă. Da, e ok.
Avem 160 de kilometri. Trebuie să mă uit să văd când intrăm în Slovacia. Asta e tot. Hai să-l închid înainte că pompa e destul de departe. Mai ales că a fugit un pic în spate. Hello, number 1 please. Mai avem puțin până să ieșim din Polonia. Sunt curios de peisajele și de drumul din Slovacia. Deja s-a făcut cald aici, de 30 de grade și suntem la umbră. Hai, ne punem la drum. Și pe podul ăsta tocmai am intrat în Slovacia, Slovensko. Asta a fost. Plin de motocicliști pe drum. Deja peisajul ușor s-a schimbat. Dealurile astea le vedeam în depărtare acum lângă mine. Capitolul Polonia s-a încheiat în acest moment. Vef! Da, drumul este la fel de distractiv ca și pe partea cealaltă în Slovacia. Până acum era și peticit, acum văd că e asfalt foarte bun. Foarte frumos. E o plăcere să conduci aici în țara asta. Pe drumurile astea, prin peisaje, în natură. Să am mare grijă că, uite, pe linia aia de zmoală fuge fața. Frumos! Extraordinar de frumos! Uitați ce deschidere în față și în lateral. Ce frumos! Ce frumos! Ia uite, ne făceau oamenii cu farurile aici, s-a întâmplat ceva. Cred că accident, că văd o mașină de pompieri. Sigur accident. Aoleu. Aoleu. Era și ambulanța, sperăm că nu e nimeni rănit. Hai să mai alimentăm o dată și aici în Slovacia, trebuie să vă povestesc o fază. Îi s-a terminat bateria la camera asta de pe cască și n-am avut efectiv unde să mă opresc să o schimb. Am zis că hai că mă opresc la un Kaufland să iau și niște apă. Și Kauflandul efectiv 300 de metri în spate. Am oprit la Kaufland. Eu nu judec. Normal, cred că asta e. Dar era adevărat organizație de cerșetori acolo. Și n-am putut de nicio culoare să deschid cutia din spate ca să vadă ce am pe acolo, să schimb bateria la cameră. Dar trebuia să mă duc să-mi iau apă dinăuntru. Și am așteptat să treacă. Adică să nu mai stea pe lângă motor, că l-am parcat în față, dar nu. Geanta de-abia e prinsă. Face 4 clicuri la cleme și o lua geanta. Și am stat cu inima cât un purice cât m-am dus înăuntru să-mi iau o cafea, un ice coffee și o sticlă de apă. Nu s-a întâmplat nimic, Doamne ajută. 2 dintre ei m-au și abordat, le-am spus că nou slovanski. Unul a încercat să bunghească un pic de engleză, că e homeless, că money. I-am zis no cash, sorry, only card. Săracu. Chiar părea cu bun simț, nu erau agasanți. Dar te gândești la ce e mai rău în situația în care trebuie să-ți lași bunul
N-am de valoare mare lucru în geantă, că actele, cardurile și cei foarte importante sunt la mine în geacă, da. Te lasă fără ustensile. Mai am acces să mă îmbrac, mă spăl pe dinți, no, toate. Nu e optim. Hello, pump 2. My card? Yep. Bun, hai să vedem, că nu știu cât e litru aici în euro. 5 litri 98 am băgat, în euro 45. Trebuie să fac calcule să văd e mai scump decât în Polonia. Da, băgăm bonul la doar pe 2, să calculăm acasă câți litri am consumat, dacă nu pierd din bonuri. Și acum mai avem 35 de kilometri până la cazarea din Ungaria. Deci suntem foarte aproape de vamă. Îmi place orașul ăsta, Kosice. Arată așa comunist, cerșetor peste tot, debusolant așa pe drum. Te ia depresia când te uiți pe aici. Nu-mi place. Bine, acum am și comparația cu Cracovia. Scuze eu. Bun. Pe peripeția din Kaufland și cu inima cât un purice. M-am alimentat, avem rezervorul full. Hai la cazare. Deci mai avem 2,3 km până ajungem la cea de-a doua vamă de pe astăzi, adică între Slovacia și Ungaria. Și tocmai am ajuns din nou prin pădure, urcăm, natură, deși tot e foarte cald, cred că vreo 33-34 în continuare. Nu țin atât arată termometrul ăsta. Cred că aici imediat trebuie să fie vamă. Sau e doar... De fapt nu, că între Slovacia și Ungaria nu a fost vamă, e doar așa o trecere. Și te anunță probabil că intri dintr-o țară în alta. Chiar sunt curios. Te-au defrișat aici pe marginea drumului, frumos. Ah, ce aer curat! Vai, și mergi pe la umbră, ce bine! Vai, ce diferență se simte! E că nu iau vreo goangă, că mi-a intrat la un moment dat o zburătoare în cască. Hai ce repede am ridicat viziera. Ca să iasă. Aici e limită de 90, eu n-aș merge cu 90, dar mai avem 1 kilometru până la graniță. Frumoasă pădurea, vor fi urși pe aici. Știu că aici sunt foarte aproape și de granița cu Ucraina. Cum e, Ucraina sau Ucraina? Ucraina, cred că e mai mult spre limba lor. Ucraina e română. Și că urci prin Transvolcan. Am așa e pe aici, curbe, pădure, urcat, ușor de serpentine, coborât. Și acum văd pancarda. Intrăm în Ungaria. Nu cred că are rost să mai opresc aici. Asta e pancarda. Oficial suntem în Ungaria. Am traversat cea de-a treia țară pe ziua de astăzi. Plecat din Polonia, trecut în Slovacia, acum suntem în Ungaria și aici vom rămâne de seară. 15 km până la cazare. Hai să vedem cum arată chiar de la cazarea asta. Am așteptări mari. Pădure, e rustică. Hai să vedem cum arată, sunt foarte curios. Vef! Doamne, dar frumos se vede, uite! Și frumos se simte. Vef! Deci mai avem fix 3 km. Deja 2,9 de când am zis. Aici pare a fi asfalt proaspăt, dar
Bă, tu izu pe ceva scurtătură, că era numai drum peticit. Aici, Doamne ajută, e bine. Hai să vedem. 2 km 700. Hai să vedem cum arată. Cazarea. Am ieșit dintr-un sat care se numea Bozva. Și un pic mai în față, pe stânga, e drumulețul către cazare. Efectiv în câmp sau în pădure. Dar în pădure, că stânga facem. Hai să o lăsăm ușor să nu ratăm stânga. Aici trebuie să fie. Aici e Senio. Senioi Vendegas. Un drum îngust. O barieră care e deschisă. O mare groapă, mică mare groapă. În pădurea cu alune aveau casă pitici. Vine pupăza și spune: uite o casă, bă, pe aici! Nu așa au zis pupăza. Bine, noi aici încă facem stânga, nu e asta. Oh, leu. Adevărat în pădure, frumos. Recepția, bănuiesc că aici în capăt, nu? Aici este și o mașină. Se simte că mi-a amorțit curul și se și vede. Taci ventilatorule să auzim natura. Hai să vedem camera. Direct în baie, ok? Deci, în baie, din nou, cabină de duș. Bam, deci până acum doar cabină de duș, Doamne ajută. Eu, toaletă, priveliște către pădure, logic. În caz că ai mâncat prea mult KFC și trebuie să folosești foarte multă hârtie igienică, glumesc. Aici un cuier, iară eu. Uai, cât a patul. Nu, mă bucur degeaba-s două paturi, ok. Avem TV, un dulap. În partea asta pădure și mai multă, vedere către și mai multă pădure. Și aici ai vederea spre față. Nu văd motorul că l-am parcat în lateral, dar pe acolo am venit. A trebuit să sun la numărul de pe booking, a venit cineva, cam în 10 minute, așa, nu dura mult. Mi-a lăsat cheile, mi-a zis camera, i-am dat datele și cam asta a fost tot. Problema mea cea mai mare, din nou, e cu mâncarea, că sunt mâncău și mi-e foame și ce să fac? Și l-am întrebat, se poate mânca aici ceva? Și au zis că nu, că doar suc jos și dimineața micul dejun. Și le-am zis, eu n-am mangiare, nimic astăzi, ce facem? Erau două fete care au venit, una nu bunghea deloc engleză, una un poco barlale engleza. Am reușit să mă înțeleg cu ea, am întrebat dacă pot să mănânc ceva prin zonă. Deși eu nu vreau să mai plec cu motorul, că trebuie iară să fiu îmbrăcat la 35 de grade. Și eu am început să-mi enumere niște sate, ce pot mânca. Și la un dat o zis pizza. Bingo! Ai, pizza! Pot să comand pizza aici, să vină delivery? Da. Și am rugat-o pe ea, mi-a comandat o pizza mare. Pot să plătesc cu cardul, sper, nu știu, încă aștept pizza. Mă duc jos. Să vedem când vine pizza. Vă arăt și vouă. Nu mai pot zlihni, trebuie să mâncăm. Am 1 litru de apă. Plus ce mai am aici în asta. Sticla cu vef. Și după aia cred că va mai fi timp. Apune soarele la 8 fără. Deja să începe să micească ziua. Poate ne plimbăm un pic prin pădure.
Hai să vedem. Vedem. Aventura continuă. Mă scuzați, n-am mai pus la valierele că n-am mai desfăcut încă bagajul. Mă duc jos, aștept să nu cumva să ajungă pizza. Eu am lăsat număr, adică fetele au lăsat numărul meu de telefon, dar poate nu pot să sune pe număr extern. Nu numai bine, până atunci vă povestesc și vă arăt lucruri. Ia uite ce pe părete. Și acolo jos. Și vă povestesc un lucru, că dacă n-am apucat să vedeți vlogul ăsta, să știți că nu-s bine. Când mi-a dat fetele cheia, au zis, hai să vă arăt. Au zis camera 3, da? La camera 3, de ce are două chei? A, păi una e de la cameră și uitați ce e și aici jos. Și ceva ce-mi place mie, domne. Ceva ce... Eu după pizza. Așa. De ce-s două chei? Păi una e de la cameră. Și una e de la ușa de la intrare. Și n-a reușit să mai îmi explice de ce trebuie închisă ușa de la intrare. Ia oricum e costită. Vine ursul. Uite cal de afară. Mamă. Înăuntru în cabană e mult mai bine. Eu o să închid ușa de seară, clar. Da. Dacă vine ursul. Vedem. Acum aștept pizza. Și după ce mănânc, vedem cum reușesc să mă mai învârt pe aici, cât mai ține lumina. Că dacă nu o să mai fie lumină, mă pun să salvez și să editez vlogul. Da? Pădure, liniște. Și ce am omis să vă zic e că nu sunt singur aici. Mai e un cuplu cu un copil. Deci dacă ne mănâncă ursul pe toți. Știu, ești nebun. Dar e frumos, e natură, nu vine ursul. Sper. Oare asta să fie pizza? Vine pizza! Na, încă n-am văzut-o. Hai, vă arăt și vouă, de-abia au venit. Un fierbinte. Uai, ce bune. Îmi place că are multă brânză deasupra. Are șuncă, salam. Un pic de porumb. Ciuperci. Și cred că atâta. No. Cum e să mănânci pizza asta după o zi? Pe 300 de kilometri și doar apă. La 35 de grade. În pădure la sunetul frunzelor și păsărilor. Hai, gata, nu vă mai fac poftă. Revin după ce mă dumiresc un pic cum e cu mâncarea. În timp ce mănânc, asta văd. Pădure! Și falusul ăsta aici în mijloc. Nu știu ce da. Ăsta cred că ține urșii la distanță sau ceva. Dragilor, cam atât pentru astăzi. M-a dat gata pizza asta. Soarele deja mai are foarte puțin și apune. Mulțumesc mult că vă uitați la vlog. Aceasta este penultima cazare din aventura moto. Mâine o să plecăm și o să trecem ultima graniță dinspre Ungaria, înapoi spre România și apoi spre Petroșani. Dacă v-a plăcut vlogul, lăsați un like, un share, un coment, împărțiți-l cu un prieten, cu cineva drag și până data viitoare, până mâine, nu uitați, viața e frumoasă. Aventură nesfârșită, o poveste târzie. Viața e frumoasă, dar plină de urcuși.
orașuri, lumină și umbre, prin toate pădurile. Cu pași grei, dar curaj în piept, fug de rutină căutând ce-i drept.